Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Prima variantă spune așa: vindecarea tuturor bolilor și a durerilor, a tuturor suferințelor și a grijilor, a crimelor săvârșite de omenire. Toate stau în acel simplu cuvânt, iubire, căci are o vitalitate divină, care creează și reface viața. Iubirea îi dă fiecăruia dintre noi capacitatea de a face minuni. Iar pentru varianta numărul 2, cei ce înfruntă suferința irevocabilă cu o minte calmă și sunt capabili să-și găsească plăcerea chiar și în micile bucurii care le-au mai fost lăsate. Ei sunt cu adevărat bravi. Deci sper că aceste fraze v-au ajutat să vă alegeți varianta corectă pentru voi. Dacă nu, niciun fel de problemă, puteți să ascultați ambele variante și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu voi începe cu prima variantă. Hai să vedem ce vrea să ne spună această variantă pentru voi. Nu m-am gândit la absolut nimic, dar vreau să văd exact despre ce este vorba aici. Aici, în primul rând, văd că vorbim despre situații de trio. Dar, bineînțeles, văd că avem și zodii de pământ, dar avem și zodii de foc. Și nu numai, da? Bineînțeles că o să mai extrag cărți și o să mai fie și alte zodii. Este o etalare generală, nu personală, deci nu vi se poate potrivi chiar tuturor. Bun, ceea ce vreau să spun aici este în primul rând faptul că vorbim despre o situație în care se comunică mai mult prin intermediul mesajelor. Poate că comunicați cu persoana la care v-ați gândit prin intermediul mesajelor, pentru că persoana respectivă e căsătorită și atunci bineînțeles că nu poate să vă sune ori de câte ori vreți voi și așa mai departe. Este o persoană destul de imatură, dar o persoană destul de visătoare, care nu vrea să vadă obstacolele. Adică, această persoană, chiar dacă este căsătorită, nu are nicio problemă să își mai facă câte o amantă sau câte un amant, pentru că nu vrea să vadă că poate să fie prins sau prinsă și nu vrea să vadă nici ce urmează să se întâmple în momentul în care se întâmplă o astfel de situație. Este genul de persoane care caută mereu să iasă în evidență pentru a fi felicitat sau felicitată pentru ceea ce a obținut, pentru ceea ce a făcut. Este genul de persoană care caută mereu validare. Și bineînțeles că acasă nu mai găsește poate această validare pentru că, e clar, soția poate se ocupă de copii, se ocupă de casă, de întreaga familie și nu mai are acel timp să valideze persoana. Și atunci, bineînțeles că această persoană își caută tot felul de opțiuni. Sunt chestiuni de zi cu zi, anumite lucruri consecvente, dar această persoană are și o grijă aparte în legătură cu banii. Da, este o persoană muncitoare, este o persoană care muncește din greu. Nu cred că este genul de persoană neapărat care să stea la birou și atât. Este o persoană care muncește din greu. Când mă refer că muncește din greu, poate să fie vorba, mă refer și la ceea ce ține de construcții, mă refer și poate și la un arhitect și la un medic care lucrează poate într-un spital, da? Deci pot fi tot felul de astfel de munci care necesită destul de mult efort. Dar asta nu înseamnă că această persoană, chiar dacă muncește mult, nu și cheltuie mult, dar are grijă
cât cheltuie. Uneori cred că este o persoană destul de zgârcit sau zgârcit. Hai să vedem mai departe. Da, doar ce spuneam, că această persoană este destul de zgârcită. Văd că avem, da, această persoană este o persoană care, din punctul său de vedere, este o persoană iubitoare. Este o persoană care poate să-și deschidă inima față de foarte multe persoane. Adică nu este genul de persoană care să zică, da, iubește o singură femeie și gata. Da, în adâncul sufletului, da, poate iubi o singură femeie și gata. Dar este genul de persoană care îi place să se distreze. Și atunci când se distrează și găsește o altă persoană, vai, da, știi că te iubesc, dar știi că țin la tine, dar știi că vreau să fiu cu tine și așa mai departe. Face tot felul de promisiuni, iar îs promisiuni de moment, una la mână, și doi la mână, a doua parte e faptul că promite iubire la toată lumea, dar de fapt se iubește doar pe sine. Și chiar în permanență vine și spune, păi eu îmi doresc un nou început, îmi doresc o nouă viață, îmi doresc. Dar, ok, fiecare poate să-și dorească o nouă viață, fiecare poate să-și dorească o nouă iubire, nimic de spus, dar nu atunci când ai o familie acasă. Nu face promisiuni deșarte față de alte persoane, atâta timp cât tu nu poți să respecti promisiunile respective. Din punctul meu de vedere aici, situația dintre voi și această persoană poate fi una de amantlăc. Da, dacă vreți să vă distrați lângă această persoană, dacă vreți să aveți aventuri cu această persoană, nicio problemă. Dar, cam atât. Nu văd în acest moment ca această situație să se termine în cazul vostru cu o căsătorie, pentru că nu are cum, pentru că persoana respectivă are deja o familie. Și cred că voi poate ați aflat de acest lucru sau poate chiar ați văzut pe rețelele de socializare acest aspect, că are o familie, dar poate că v-a prezentat cum că v-a spus situația cum că nu este una bună, că nu e fericit în familia respectivă și așa mai departe. Dar, bineînțeles, dacă nu e fericit din cauza lui, pentru că umblând, sau din cauza ei, da? Pentru că umblând din stânga în dreapta n-are cum să fie fericit sau fericită. Hai să vedem dacă această persoană pune accentul pe relația voastră. Păi, în primul rând, voi cred că aici o parte dintre voi nici nu știți că această persoană are o altă relație. Această persoană, dacă cumva v-ați despărțit de el, de ea, da, va veni la voi și vă va propune să vă împăcați. Va testa întâi apele, după care va veni și cu lucruri mai concrete, dacă vă vede că vreți într-adevăr să vă împăcați cu el sau cu ea. Însă, cred că mai mult această împăcare o să aibă loc prin intermediul rețelelor de socializare, exact ce spuneam puțin mai devreme, comunicarea e mai mult prin mesaje. Dar, nici nu cred că apucați să vă împăcați cu această persoană, pentru că veți depista pe rețelele de socializare. Se pare că aici la voi rețelele de socializare au ceva aparte și veți descoperi lucruri despre această persoană. Poate că s-a întâlnit să vede cu alte femei, poate că discută cu alte femei sau poate că chiar descoperiți că are o familie. Indiferent ce urmează să descoperiți pe rețelele de socializare despre această persoană, va fi un șoc pentru voi, va fi ceva imprevizibil. Se poate întâmpla pur și simplu să vă gândiți, hai să mă uit să văd ce profil are, hai să mă uit să văd când e născut sau nu știu, ceva de acest gen. Și de fapt acolo să descoperiți tot felul de fotografii, tot felul de lucruri în legătură cu această persoană, doar că din păcate sunt lucruri nu tocmai pozitive pentru voi. Hai să vedem ce altceva mai puteți afla. Păi este foarte clar că în primul rând vă veți detașa voi. Chiar dacă, așa cum am spus, chiar dacă vă veți împăca cu această persoană, în momentul în care aflați toate acele lucruri, vă veți detașa voi
de această persoană și nu vă veți mai dori această persoană, pentru că veți fi ceva de genul mai bine singur sau singură decât cu astfel de persoană care să mă mintă, să mă înșele ori de câte ori își dorește. Această persoană, da, într-adevăr, în momentul în care voi vă împăcați cu el sau cu ea, se simte victorios, victorioasă, se simte ca un triumfător. În momentul în care vedeți toate acele lucruri care vă șochează și îi cereți și vă detașați de el sau de ea, bineînțeles că nu se mai simte la fel de învingător sau învingătoare. Dar e clar că aici toată situația este în funcție de cum veți acționa voi și veți îndepărta această persoană. Cred că despărțirea propriu-zisă sau detașarea dintre voi și această persoană se va întâmpla seara. Bineînțeles că această persoană va veni cu tot felul de argumente, va veni cu tot felul de vorbe, cu tot felul de scuze, dar cred că de această dată nu veți mai fi voi la fel de disponibil sau disponibilă să ascultați scuzele acestei persoane și îi veți spune la revedere pentru totdeauna, pentru că voi sunteți persoane destul de călite, sunteți persoane cu o experiență aparte, în sensul că cred că ați avut o perioadă destul de lungă în care ați stat singur sau singură și cred că acum faptul că vă despărțiți de el sau de ea nu e o noutate pentru voi și nu este o situație pe care să nu o puteți depăși. Cumva, în momentul în care se întâmplă toată această detașare, voi veți conștientiza foarte multe lucruri despre această persoană și și e cumva ca un exemplu, în sensul că nu vă veți mai dori în viața voastră o astfel de persoană. Și cumva aici multe dintre voi se poate întâmpla sau mulți dintre voi se poate întâmpla să nu fi, cumva să fie acceptat mult timp această situație de trio. Iar acum să spuneți, mai mă opresc din această situație de trio că îmi doresc o familie și așa mai departe, da? Și să conștientizați că relația de trio nu este o relație potrivită pentru voi și că ați așteptat suficient. Bun, dar să trecem mai departe și la varianta cu numărul 2. Să vedem și pentru cei de la varianta numărul 2 ce vor să ne spună cărțile. Bun, hai să vedem varianta numărul 2 ce vor să ne spună cărțile și pentru voi. Văd că ați început destul de bine, dar se pare că nu prea mai termin, nu prea e la fel de bine. Dar de ce spun asta? Aici se poate vorbi despre faptul că sunteți o familie cu această persoană, chiar dacă poate nu sunteți căsătoriți legal, dar cred că cel puțin măcar locuiți împreună sau cel puțin aveți o relație destul de stabilă, zic eu. Și cred că această relație cumva ați făcut-o într-un moment destul de impulsiv. Nu cred că s-a întâmplat așa pe un ritm din ăla normal, cu cereri în căsătorie și cu lucruri făcute toate la timpul lor, ci cred că mai degrabă toate aceste lucruri au avut loc cumva pe repede înainte. Dar nu asta este important. Ideea este că voi, practic, putea avea o familie frumoasă în continuare, alături de copiii voștri, pentru că aici văd că în unele situații aveți și copii, unii dintre voi, însă, din diverse motive, văd că ați ales sau să vă gândiți măcar din diverse motive, la posibilitatea unui divorț. Poate că au intervenit anumite persoane între voi, poate că el sau ea și-a schimbat comportamentul față de voi, s-au întâmplat anumite lucruri care oarecum v-au îndepărtat. Însă nu cred că acest divorț se va finaliza, sau cel puțin nu în acest moment. De ce spun asta? Pentru că văd că va prelua inițiativa și va veni la voi cu o propunere de împăcare. Hai să vedem dacă totuși vă veți împăca cu această persoană. Hai să vedem dacă vă veți împăca cu această persoană. Bun, împăcarea
ar fi posibilă nimic de zis, uite, ne iasă încă o dată căsătorie, stabilitate, se pare că totuși vă reîntoarceți la această persoană sau această persoană se reîntoarce la voi. Ideea este că imediat după toată această împăcare, după această reîntoarcere, voi vă veți simți cumva blocate în situația pe care o aveți. De ce? Pentru că vă dați seama că această persoană a încercat să mai cocheteze cu cineva, a încercat să mai filtreze cu cineva și atunci voi cumva veți fi într-o situație în care veți regreta faptul că v-ați împăcat cu această persoană, dar încă nici nu ieșiți din relație în totalitate, ci mai așteptați să vedeți exact ce se întâmplă pe mai departe. Dar haideți să vedem ce se întâmplă pe mai departe, de fapt, între voi și această persoană la care v-ați gândit. Da, văd că lucrurile nu sunt prea stabile, în sensul că văd că sunt foarte multe lucruri ascunse, sunt foarte multe lucruri care nu vi s-au spus, nu vi se comunică, iar în momentul în care voi aflați de toate aceste lucruri, bineînțeles că nici nu știți ce să faceți, nici nu știți încotro să o luați. Doar că în unele situații, situația poate fi destul de serioasă, în sensul că unele dintre voi este posibil chiar să rămână însărcinate și atunci e clar că este posibil chiar să renunțați în totalitate la divorț, spunând că pentru copil e mai bine să rămâneți împreună, chiar dacă v-a înșelat, chiar dacă v-a mințit, chiar dacă, indiferent ce a făcut această persoană. Pentru că vă gândiți că este mai bine ca acest copil să aibă un tată. Și vă văd să rămâneți, cel puțin până la nașterea copilului, acolo unde vorbim despre o eventuală sarcină, să rămâneți în relație cu această persoană. Se poate întâmpla ca odată cu împăcarea, aici să nu fie vorba doar neapărat de o sarcină, poate să mai fie vorba inclusiv despre să vă propună să faceți ceva împreună. Nu știu, poate să cumpărați o casă împreună, să cumpărați un pământ împreună, să cumpărați ceva împreună. Voi, bineînțeles, cu bună credință, mergeți și cumpărați acele lucruri împreună, dar după vedeți că această persoană nu și-a schimbat obiceiul și atunci e clar că vă simțiți legată de mâini și de picioare în sens metaforic, da? Și nu vedeți posibilitatea de a lăsa această relație în urmă. Hai să vedem dacă această persoană vă iubește totuși. Eu zic că această persoană are sentimente pentru voi, pentru că, indiferent de ceea ce se întâmplă între voi doi, are mereu tendința de reîntoarcere. Însă voi sunteți persoane destul de călite și parcă acum nu mai credeți atât de mult în sentimentele acestei persoane, în iubirea pe care o simte față de voi, pentru că vă gândiți, ok, și dacă mă iubește, de ce mă înșală? De ce face lucrurile respective? De ce mă jignește? De ce mă umilește? De ce nu are grijă de familie? Și așa mai departe. Da? Deci vă puneți tot felul de astfel de întrebări. Hai să vedem totuși unde va ajunge relația voastră până la urmă. Da, în permanență sunt cam aceleași cărți de trio, cărți de... E genul de persoană care bate pasul pe loc. Adică dacă îi spui, băi, ok, hotărăște-te ce vrei, familie sau amantă sau ce vrei, e genul de persoană care poate să-ți spună, păi nu știu ce să aleg, nu știu ce să fac, nu știu. Și cam bate pasul pe loc, chiar dacă îți spune că într-un timp foarte scurt se hotărăște. Da, se poate întâmpla să se despartă pentru o perioadă destul de scurtă de amanta, dar asta nu înseamnă că nu-și face o altă amantă sau că nu încearcă să se împace sau ceva de acest gen. Da? Deci nu văd ca voi cu această persoană să aveți acea familie fericită pe care poate v-ați dorit-o de la începutul începutului, indiferent de vârsta pe care o are persoana la care v-ați gândit în acest moment. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!